Gata? Gata. No, ce faceți, lupilor? Nu mai ne-am văzut de mult, fraților. O nouă viață. Începe cu o nouă viață, poate mă vedeți diferit. Sunt diferit, astăzi ne vom schimba toți trei. Mergem în domnul Micuț, așa îl cheamă? Micuțul Iosif și Marius. Să trag pantaloni. Hă? Să trag pantaloni. Ține așa cumva. Ce fac pantaloni? Facem aici un vlog, aici fratele Adi, sora. A, cum se vezi? Asta că ne vedem pe YouTube. Da, domnule. Hai încoace. Hai. Vreau și mie să pun eu bătă. Întoarce numai. Dorim ca veți un pic de liniște, vă rugăm. Din toată inima noastră să zicem lăudat să fie numele lui Dumnezeu. Amin. Frați și surori, ne bucurăm pentru această zi care Dumnezeu a rânduit-o în dreptul nostru, pentru că frații noștri s-au hotărât în această zi să încheie un legământ prin apa botezului și noi credem că lucrul acesta, lucrarea aceasta vine de la Domnul Iisus Hristos. În Marcu capitolul 16, versetul 15, spunea Domnul Iisus Hristos ucenicilor: mergeți în toată lumea și propăduiți Evanghelia la orice făptură, oricine va crede și se va boteza, va fi mântuit, lăudat să fie Domnul. Amin. Și frații noștri în această zi, ei cred. Cred Evanghelia, cred Cuvântul lui Dumnezeu. Ei cred că Domnul Iisus Hristos este Cel care a venit din ceruri în lumea noastră. Ei cred că Domnul Iisus Hristos, El a murit pentru păcatele lor și pentru ale noastre și pentru ale întregii omeniri. Ei cred că Domnul Iisus Hristos a murit și a înviat. Lăudat să fie Domnul! Amin. Frații mei, noi credem că frații noștri au făcut o alegere în această zi, o alegere, cea mai bună alegere, o alegere de a-L urma pe Domnul Iisus Hristos. Aleluia, slavă Domnului! Drumul acesta, calea aceasta, este un drum sigur spre împărăția lui Dumnezeu, este o cale sigură spre împărăția lui Dumnezeu, pentru că spunea Domnul Iisus Hristos în Evanghelia după Ioan, capitolul 14, versetul 6, spunea: eu sunt calea, adevărul și viața. Nimeni nu vine la Tatăl decât prin mine. Lăudat să fie Dumnezeu. Amin. Și frații noștri au ales această cale care este Iisus Hristos, calea aceasta care duce în împărăția lui Dumnezeu. Lăudat să fie Domnul. Lucrarea aceasta pe creștinul îl face să creadă că Cuvântul lui Dumnezeu este adevărat, Cuvântul lui Dumnezeu. Frații mei, ne aducem aminte de un om care a venit la Domnul Iisus Hristos noaptea. Evanghelia după Ioan, capitolul 3, acolo spunea că Nicodim a venit la Domnul Iisus Hristos și a avut o discuție și a ajuns la discuția aceasta că Domnul Iisus trebuia să spună așa: dacă cineva nu se naște din nou din apă și din Duh, nu poate vedea împărăția lui Dumnezeu, nu poate intra în împărăția lui Dumnezeu. Lăudat să fie Domnul! Lucrarea aceasta se face prin credință în numele Domnului Iisus Hristos. Lucrarea aceasta a botezului, frații mei, este o mărturie curată înaintea lui Dumnezeu, un cuget curat înaintea lui Dumnezeu. Declarăm prin lucrarea aceasta, declarăm domnia lui Iisus Hristos, îl declarăm că Iisus Hristos este Domnul. Declarăm că Iisus Hristos a murit pentru păcatele întregii omenimi, că în sângele Lui, în jertfa Lui, există iertarea de păcate, există intrarea liberă în împărăția lui Dumnezeu.
Lăudat să fie Domnul! Amin. Dumnezeu să ne binecuvinteze! Amin! Doriți să intrăm în apa botezului? Păi stai, Domnul, fii! Să le dai, Domnul, să le dai! În numele Domnului Iisus Hristos, lucrarea aceasta doar prin credință. Frate Marius, da. Crezi că Domnul Iisus Hristos este Fiul lui Dumnezeu? Da. Crezi că Domnul Iisus Hristos a murit pentru păcatele tale? Da. Crezi că Domnul Iisus a înviat din morți? Da. Aleluia! Până când vrei să te pocăiești, frate Marius? Până, da, în veci de veci. Dumnezeu să te cuvinteze pe baza mărturisirii tale, pe baza credinței tale, te votez în numele Tatălui, în numele Fiului și în numele Duhului Sfânt. Amin. Frate Alex, crezi că Domnul Iisus Hristos a murit pentru păcatele tale? Da. Crezi că Domnul Iisus Hristos a înviat din morți? Da. Crezi că în sângele lui Iisus Hristos există iertare de păcate? Da. Vrei să te pocăiești? Da. Vrei să-L urmezi pe Domnul Iisus? Da. Până când? Până în veci de veci și mai departe. Aleluia! Dumnezeu să te binecuvinteze, frate Alex! Pe baza mărturisirii tale, te rotez în numele Tatălui, al Fiului și al Sfântului Duh. Amin! Cine crede se botează, cine a crezut s-a botezat. Cine crede se botează, cine a crezut s-a botezat. Frate Iosif, crezi că Domnul Iisus Hristos este Fiul lui Dumnezeu? Da. Crezi că Domnul Iisus a murit pentru păcatele tale? Da. Crezi că Domnul Iisus Hristos a înviat din morți? Da. Până când vrei să te pocăiești? Până când vrei să-L slujești pe Domnul Iisus? Dumnezeu să te binecuvinteze! Pe baza mărturisirii tale te botez în numele Tatălui, a Fiului și a Sfântului Duh. Amin! Aplecă-te pe genunchi! Cine crede se botează, cine a crezut s-a botezat. Cine crede se botează, cine a crezut s-a botezat. Haideți să facem o rugăciune de mulțumire pentru că Dumnezeu ne-a binecuvântat, ne-a pregătit o zi frumoasă și ne-a ajutat să facem, să oficiem această lucrare. În numele Domnului Iisus Hristos, să fie de Doamne, veniți să slăvim, să mulțumim, Doamne. Dar stai, Iosif, că ești deja la baie. Da, no, noi aici ne-am botezat, fraților, împreună. Cum ești totul? Până cap, până în picioare. Uai, ce fain ieșit. Și dacă continuă cu slujba, vedem mai departe. Cum te simți? Hai, schimbați-vă și haideți. Cu pată, bai. Micuțu, dă-i nu, ia-mă prosopul, băi. Lasă-mă, că dacă nu vrea prosopul. Acolo, acolo. Aici, așa, la soare. Prima zi după botez. Nu, bun, fraților. Prima zi. Vă aștept pe voi, voi urmați la botez. Așa-i, Paul? Hai, hai. Așa-i, Paul, urmați la botez. Asta așa. Azi ne-am botezat, vorbim peste 10 ani. Vă zicem rezultatul. Pace, mă. Domnul să fie cu voi. Tu mi
Ființa curând răsună, să mă avut o merge bună, vine, da, vine, vine Iisus. Ființa curând răsună, să mă avut o veste bună, vine, aleluia, da, vine, vine Iisus. Ești bucata de plecare, să ieși în finale, pe-n oricând va veni. Ești bucata de plecare, să ieși în întâmpinare, pe-n oricând vei veni. Osana, o Maranata, în curând pe norii vom vedea. Osana, o Maranata, glorie mâine, aleluia. Osana, Maranatha, în curând pe nori îl vom vedea. Osana, Maranatha, glorie în veci, aleluia. Slavă Domnului! Lumbița răsunătoare, să aude îndepărtare, vine, da, vine, vine Iisus. Lumbița răsunătoare, să aude îndepărtare, vine, da, vine, vine Iisus. Ești un cazar de plecare, ca să ieși în terminare, pe noi când va veni. Ești în întâmpinare, pe oricând va veni. Osana, Maranatha, în curând pe nori îl vom vedea. Osana, Maranatha, glorie în veci, aleluia. Osana, Maranatha, în curând pe nori îl vom vedea. Osana, Maranatha, glorie în veci, aleluia. Santa, aleluia, slavă Domnului. Trâmbița de deșteptare, ascult, ascult o schemarea, vine, da, vine, vine Iisus. Trâmbița de deșteptare, ascult, ascult o schemarea, vine, da, vine, vine Iisus. Ești cu casa de plecare, să ieși în întâmpinare, pe nori când va veni. Ești tu gata de plecare, să ieși în întâmpinare, pe nori când va veni. Osana, Maranatha, în curând pe nori îl vom vedea. Osana, Maranatha, glorie în veci, aleluia. Osana, Maranatha, în curând pe nori îl vom vedea. Osana, o Maranatha, glorie în veci, aleluia. Trâmbița mea de semnale, se sfârșește cu amarul, vine, da, vine, vine Iisus. Trâmbița mea de semnale, se sfârșește cu amarul, vine.
fie Domnul. Amin. Vreau să mulțumim la Dumnezeu pentru această zi care a pregătit-o El, ca noi astăzi aici să fim în locul Lui, în casa Lui, de rugăciune. Și vreau să vă rugați pentru mine. Am nevoie de rugăciunea mea. Am puțin emoții. Vreau să dau și eu citire din Ioan, capitolul 14, ceea ce ne-a vorbit și fratele afară, cu versetul 6. Iisus a zis, Eu sunt calea, adevărul și viața. Nimeni nu vine la Tatăl decât prin mine. Amin. Domnul nostru Iisus Hristos ne spune că El este calea, adevărul și viața. Dacă să mergem pe această cale, de ce avem nevoie? Ca să mergem pe o stradă, ca să mergem pe calea Domnului, ca să știm că mergem și nu ne rătăcim, să fim siguri că mergem pe adresa corectă, pe calea cea dreaptă, avem nevoie de lumină. Domnul ne mai spune ceva. În Efeseni 5 cu 8 ne spune, odinioară erați în întuneric, dar acum sunteți în lumina Lui, în lumină, în Domnul. Umblați, deci, ca niște copii ai luminii. Slăviți să fie Domnul. În Ioan 8 cu 12, Iisus le-a vorbit din nou și a zis, Eu sunt lumina lumii. Cine mă urmează pe mine, nu va umbla în întuneric și va avea lumina vieții. Lumina vine doar de la Domnul nostru Iisus Hristos. El este lumina. Slăviți să fie Domnul. Dar ca să avem parte de această lumină, trebuie să facem și noi ceva. Va trebui să urmăm pe Domnul nostru Iisus Hristos. El tot timpul va fi în fața noastră, să mergem pe El și să facem voia Lui. Să lăsăm pe El să ne conducă viața. Să se vadă El în trăirea noastră, prin faptele noastre. Să avem și noi o față luminată ca lui Ștefan. Să nu mai fim triști că Dumnezeu ne-a ales pe această cale. Să ne avem de fericire că avem această lumină. Lumină care ne duce spre adevăr. Și adevărul este că Iisus Hristos a murit pentru păcatele noastre. Slăvit să fie Domnul. Amin. A suferit, a fost bajocorit pentru păcatele mele, pentru păcatele tale. Și putem fi mântuiți prin Domnul nostru Iisus Hristos. Dar cum ajungem la viață? Prin acceptarea în viața noastră, a Domnului nostru Iisus Hristos, ca Domn și ca Mântuitor, cum a făcut și azi frații noștri, cei de Dumnezeu să vă binecuvinteze. Prin trăirea noastră, să nu mai trăim noi, ci să trăiască El în noi. Să facem voia Lui, să moară omul vechi. Să nu mai păcătuim, să ne sfințim pentru că al urma pe Iisus Hristos. Și odată ce îl urmăm pe Iisus Hristos, suntem sigur că vom ajunge în cer, în împărăția cerului. La Tatăl nostru, pentru că știm că Iisus Hristos este singurul mijlocitor, slăvit să fie Domnul. Dumnezeu să ne dea putere să mergem neclintiți pe această cale. Și am făcut un rezumat. Lumină. Când Dumnezeu îți deschide ochii și vezi cât de păcătos ești și cât de mult te iubește El. Cale. Odată ce ți-a deschis Dumnezeu ochii, vezi calea pe care trebuie să mergi să fii mântuit. Adevărul. Este că Domnul nostru Iisus Hristos ne-a salvat. El a murit pentru noi, pentru păcatele noastre. Viață. Odată ce suntem luminați, știm calea, am aflat adevărul, ne pocăim de păcate, ne sfințim și știm că Domnul nostru Iisus Hristos, în momentul în care vom părăsi acest pământ, în momentul în care vom părăsi acest corp, vom muri, El ne va aștepta și El ne va da viață veșnică. Vom trece de la moarte, de la viață la viață. Slăviți să fie Domnul. Și aș vrea în următoarea rugăciune să fie puțin mai diferită, gata. Să ne rugăm pentru Cloister. Să ne rugăm ca Dumnezeu să lumineze suflete, să le aducă la mântuință. Să umple Dumnezeu biserica, să fie plină biserica cu oameni. Că avem nevoie. Și Dumnezeu să ne ajute ca să fim și noi rândul nostru lumină. Dar mai mult să ne rugăm pentru Cloister, vreau. Ca Dumnezeu să binecuvinteze Cloister. Amin. Haideți să ne ridicăm la rugăciune. Da, că și astăzi, văd că încă mai scoate tineri în lucrarea Lui. Aleluia! Rămână în stamana Lui, Dumnezeu meu. Aleluia! Mulțumim Dumnezeu că astăzi pot să fiu cu familia mea. Te putere, Doamne! Și mulțumim Dumnezeu că El ascultă rugăciunile mamele.
Răspunsul rugăciunii noastre este că fratele de-a meu s-a întors astăzi la el. Slavă Domnului! Și numele acelor trei tineri care s-au botezat astăzi, astăzi este scris în Cartea Vieții. Slavă Domnului! Slavă ție, Doamne! Și-aș vrea să aduc un psalm și psalmul ăsta să fie întipărit în inima lor în fiecare zi. Și ori de câte ori vor căuta răspunsuri, știind că pasul acesta care l-au făcut ei pe calea aceasta nu o să fie așa bine. Dar vă spun, ori de câte ori aveți nevoie de Dumnezeu, ori de câte ori aveți nevoie să-i auziți glasul, pe rugăciune îl veți auzi. Și ori de câte ori veți cereți un lucru în numele Lui, îl veți căpăta, atâta timp cât aveți încredere în El, atâta timp cât îl căutați pe El și îl puneți pe El pe primul loc în planurile voastre, în totul, El va fi cu voi. Vă spun. Încredeți-vă în El în fiecare zi. Puneți-vă nădejdea în El. Vor fi încercări pe calea aceasta, dacă El veți birui. De aceea vreau să vă rog să vă ridicați în picioare. S-ar dori să aduc un psalm, psalmul 200, cum îl cunoaștem toți. Psalmul 200. Domnul este păstorul meu, nu vă duce lipsă de nimic. El mă paște în pășun vers și mă duce la ape de odihnă. Înviorează sufletul, mă povățește pe cărări drepte din pricina numelui Său. Chiar dacă ar fi să umblu prin valea unui umbre morții, nu mă tem de niciun rău, că Tu ești cu mine. Toiagul și numeaua Ta mă mângâie. Tu mântiți masa în fața potrivnicilor mei și mungi capul cu un de lemn. Și paharul meu este plin de depăsteri. Da, fericirea și durerea mă vor însoți în toate zilele vieții mele și vor locui în casa Domnului până la sfârșitul vieții mele, zilelor mele. Și vreau să mă citesc o dată și mă adresez tinerilor acestor trei. Și vor locui în casa Domnului până la sfârșitul zilelor mele. Vă rog, numele Domnului, nu părăsești biserica, fiți alături de frați, în orice încercare, orice aveți, împreună și în unitate, putem trece mai departe. Aleluia! Ori de câte ori au nevoie de voi, să vă puneți în lucrare, să lăsați firea aceasta pământească care în fiecare zi caută comoditate, în fiecare zi merge la muncă și firea aceasta caută confortul. Dar vă spun, dacă vă puneți în slujba lui Dumnezeu și spuneți că va fi greu, nu va fi greu. Atâta timp cât cereți putere de la El și îndurare și călăuzire sfântă. Vreau să vă credințez în brațul Domnului și biserica în care faceți parte, frații. Și vreau să duc și pentru biserică un psalm. Psalmul 46. Dumnezeu, Dumnezeu este adăpostul și sprijinul nostru, un ajutor care nu lipsește niciodată în nevoie. De aceea, nu ne temem, chiar dacă s-ar gândi pământul, s-ar clătina munții în inima mărilor. Chiar dacă ar urla și-ar spumega valurile mării și s-ar ridica până acolo des să se cutremure munții. Este un râu al cărui zvoare înveselesc cetatea lui Dumnezeu, sfântul locaș al locuinței celui preanalt. Dumnezeu este mijlocul ei. Ea nu se clatină. Dumnezeu o ajută în răvărsarea zorilor. Neamurile se frământă, împărații se clatină.
dar glasul lui răsună și pământul se topește de groază. Domnul oștirilor este cu noi, Dumnezeul lui Iacov este turnul de scăpare pentru noi. Veniți și priviți lucrurile Domnului, pustiile care le-a făcut El pe pământ. El a pus capăt războiilor până la marginea pământului. El sfărâmă arcul și a rupt sulița și a ars cu un foc cărele de război. Opriți-vă și să știți că Eu sunt Dumnezeu. Eu stăpânesc peste neamuri, Eu stăpânesc pe pământ, Domnul al oștirilor este cu noi. Dumnezeul lui Iacov este un turn de scăpare pentru noi. Amin. Fac parte din Biserica Emanuel din Coachenburg. Nu sunt un mare predicator sau frații mă mai cheamă la îndemn. Dar vreau ca Duhul lui Dumnezeu întotdeauna să mă călăuzească El. Și vreau să aduc și salutul bisericii noastre. Se află 1 Tesaloniceni, capitolul 5, cu versetul 23. Dumnezeul păcii să vă sfințească El însuți pe deplin și Duhul vostru, sufletul vostru și trupul vostru să fie păzite întregi, fără prihană, la venirea Domnului nostru Iisus Hristos. Amin. Ar dori ca în această rugăciune să cerem putere de la El, să cerem iertare, pentru că avem și un act al cinei. Și fără de iertare, vedem și în toate vindecările care Domnul Iisus le-a făcut pe pământ, prima dată, primul lucru care a făcut, a iertat și după aia a vindecat. Pentru că sufletul nostru și mântuirea noastră contează mai important. De aceea ar dori ca în rugăciunea aceasta să cerem iertare înaintea lui Dumnezeu, să cerem călăuzire sfântă, să cerem în această seară ca călăuzirea Lui să însoțească și pe acești tineri. Amin. Și nouă să ne dea putere să putem fi sprijin pentru Amin. Ei. Și noi să-i căutăm, să-i învățăm. Ei au nevoie de sprijin. De aceea îi rugăm ca frații de aici sigur se va ocupa și de ei, dar în mod special să-i purtăm o rugăciune, un post și cel mai important și lucrarea cu Duhul Sfânt să fie făcută. Ei au nevoie în lumea aceasta fără Duhul Sfânt, fără un GPS în viața aceasta, este foarte greu. De multe ori caut răspunsul, de multe ori caut să fac lucrurile. De fiecare dată când Duhul Sfânt mă îndeamnă cum să fac, iasă bine totul. De aceea aș dori să punem pe primul loc ca Duhul Dumnezeu să-i umple și pe ei și cei care încă mai stăruiesc după Duhul Sfânt la noi să fac de fiecare dată în biserică la noi seara de rugăciune. Pentru că avem nevoie de antrenament, venim din lumea aceasta, dește cu putință să nu ne fim îngim în fiecare zi de unele lucruri, care nu este după voia Lui. Dar cerem ca El să ne ierte în fiecare zi, că avem nevoie, nu suntem nimeni perfect. El este perfect, El este perfecțiunea. Și El, ca locul de lucru, să fie o mântuire în El. În societatea aceasta, în pământ, duci pe om la această pământire cu acesta, este și normal. Da, Dumnezeu, sigur, se va ocupa și de ei și va învăța atâta timp cât ei caută și rămâne sub autoritatea cuvântului Său, nu vor. Nu se vor pierde în această. Atâta timp când pune pe Dumnezeu pe primul loc,
în viața lor, în planurile lor, se va ocupa și de ei. O să ocupa și de noi. Vă mulțumesc că am putut să iau parte cu voi în această dupămasă binecuvântată de Dumnezeu. Știm că în cer e sărbătoare și am dorit ca și noi astăzi să ne bucurăm împreună. Haide să mergem pe în picioare sau pe genunchi, unul, două, cum doriți voi. Mai bine pe picioare, că dacă stăm pe picioare să spunem că am iertat pe aproapele nostru și El ne va ierta și în această dupămasă. Și vreau ca să dau parte loc fraților în continuare, ca Domnul să-i dea ungere sfântă peste ei, să-i călăuzească pe drum, în întoarcere, peste garda lui de îngeri peste noi, peste fiecare parte, peste fiecare familie. Și mâna lui să ne poartă în fiecare zi, pentru că avem nevoie. Amin. Amin. Cu bucurie. Dumnezeu să-l binecuvinteze și pe David. El amin. Este un mic răcit. Este răcit, dar laudă pe Domnul Iisus. Și vă spun sincer, dacă nu ar fi Domnul de partea noastră, să spună Israel, spunea săptămâna trecută, să spună biserica din Croița, dacă n-ar fi fost Domnul de partea noastră, de câte ori ne-a fost nouă greu, de câte ori am trecut prin anumite încercări, prin anumite probleme, dar slăvit să fie numele Domnului, că cu Domnul trece miluitor. Slăvit să fie numele Domnului Iisus. Săptămâna trecută am vorbit fraților mai mult despre încercările pe calea Domnului, despre necazuri și fratele Emanuel spunea că pe calea aceasta a pocăinței căuta cumva să facă pe frați conștienți care au primit botezul astăzi că în lume vor avea necazuri. Noi, cu ajutorul lui Dumnezeu, săptămâna trecută am avut o temă mai aprofunzită și tot am accelerat pe această idee. Pe frații am făcut conștienți de lucrul acesta. Însă, da, astăzi avem două sărbători, două bucurii în adunare, slăvit să fie numele Domnului. Amin. Una și cea mai mare, care Biblia, Cuvântul lui Dumnezeu, ne spune că când un păcătos se întoarce la Domnul, este sărbătoare în cer. Aleluia. Frații noștri astăzi au declarat dragostea lor, iubirea lor, au făcut public că ei au hotărât să nu mai dea înapoi de pe calea aceasta și nu că ar fi ei cei mai păcătoși. Dar când au declarat război și au zis până aici, dacă până astăzi am greșit, dacă până astăzi am avut o viață mai ușuratică, de astăzi ne-am hotărât să-L urmăm pe Domnul. Și o cântare care spune, m-am hotărât să-L urmez pe Domnul, pe Iisus, și înapoi eu nu voi da. Chiar dacă se va ridica valurile, talazurile, un val va chema un alt val. Noi știm că peste toate aceste lucruri este Domnul Stăpân. Slăvit să fie numele Domnului. Și spuneam că sărbătoarea mare este că frații noștri au încheiat un legământ în apa botezului. Le spuneam și doar în câteva cuvinte, în paranteză așa, de fapt ei sunt credincioși și iubesc pe Domnul și s-au botezat pentru că sunt pocăiți. Ei nu s-au pocăit astăzi pentru că apa botezului de fapt nu schimbă viața. Cine schimbă viața este Cuvântul lui Dumnezeu. Aleluia. Și spunea fratele Emanuel aici, când vrei să asculți vocea lui Dumnezeu, de fapt în rugăciune când te rogi, vorbești tu lui Dumnezeu. Dar când vrei ca să-ți răspundă Domnul, trebuie să deschizi Biblia. Aleluia. Și vei auzi vocea lui Dumnezeu care îți răspunde la rugăciuni, la întrebări, la necazuri, la probleme. Când va fi deschisă Biblia, în Iosua, capitolul 1, versetul 8, spune cartea aceasta a legii să nu se depărteze de gura ta. Și este valabil pentru fiecare în parte. Nu doar pentru frații care au făcut botezul astăzi. Pentru noi toți.
Cartea aceasta legii să nu se depărteze de gura ta. Cugete asupra ei zi și noapte, căutând să faci tot ce este scris în ea, căci atunci vei izbândi toate lucrurile tale și vei lucra cu înțelepciune, slăvit să fie numele Domnului. Apoi, dragii mei, următoarea sărbătoare care este, care caracterizează, dacă vreți, pe un creștin că este viu, pe un creștin că îl iubește pe Dumnezeu, pe un creștin pe care vrea ca să dovedească că el îl urmează pe Domnul, nu numai pentru avantaj, pentru interese, pentru că Domnul ne-a purtat de grijă, și spun lucrurile acestea că în următoarele gânduri, cu ajutorul Domnului, vă voi citi din Ioan capitolul 6, în care acolo cuvântul lui Dumnezeu arată că mulți oameni îl urmau pe Domnul doar pentru că mâncase din pâinea aceea înmulțită și din pești. Și pentru că Domnul Iisus este Dumnezeu, cunoștea gândurile lor, cunoștea deja intenția lor și a început acolo să vorbească cu ei și să spună: când nu l-au mai văzut, au plecat cu corabia în altă parte, în alt ținut. Au plecat după el și îl întrebau: unde ai plecat? Unde ai fost? Te-am căutat, nu te-am găsit. Știu eu, voi mă căutați nu pentru că ați văzut semne și minuni, ci pentru că ați mâncat din pâinea aceea care a fost înmulțită. Facă bunul Dumnezeu ca noi să-L urmăm pe Domnul. În fiecare zi, Psalmul 34 spune, voi binecuvânta pe Domnul în orice vreme. Aleluia. Chiar și la necaz, da. Chiar și când nu-ți merge bine, da. Chiar și când un frate sau o soră îți va vorbi mai rău, da, oricând. Orice vreme, fie înnorat, fie însorit, fie că ne merge bine sau mai puțin bine, noi îl vom binecuvânta pe Domnul. Slăvit să fie numele Domnului. Amin. Și atunci a început Domnul Iisus să le spună că adevărat, adevărat vă spun că cine a mâncat din pâinea aceea, a înflămânzit și părinții voștri au mâncat în pustie pâinea care le-a dat-o Moise, însă adevărata pâine care s-a coborât din cer de la Dumnezeu este Domnul Iisus Hristos. Amin. Și vorbea despre sine că trupul meu este cu adevărat o hrană și sângele meu cu adevărat o băutură. Și cine mănâncă și bea trupul și sângele Domnului are viață, slăvit să fie numele Domnului. Nimeni nu ne dă viață, cum declară Biblia, Sfânta Scriptură, decât sângele și trupul Domnului. Are viață. Oameni buni, se poate întâmpla ca să greșim. Se poate întâmpla să păcătuim. Și din ce noi păcătuim, nu vine nimeni ca să ne trezească la minte aici. Și noi continuăm zicând că suntem bine. Și spunând că n-am făcut nimic rău. Dar știți ce se întâmplă? Îmi place mie să spun lucrurile acestea de fiecare dată când avem cina Domnului. Când este vorba de cina Domnului, vine pânrâșul nostru, care este diavolul. Și știți ce spune? N-ai voie să te apropii. Ai păcătuit. Ai greșit. Ai uitat ce ai făcut? Și atunci, pe bună dreptate, noi căutăm să spunem așa este. Pentru că nu avem puterea aceea să deosebim șoapta lui Dumnezeu, șoapta Duhului Sfânt. Noi nu spunem că este șoapta de la diavolul, ci credem că este șoapta Duhului Sfânt. Și atunci ne lăsăm împoverați și nu ne apropiem în luna aceea de cina Domnului. Și apoi luna care vine din nou se întâmplă același procedeu și din nou vine șoapta aceea și din nou vine pânășul nostru. Și nu ne apropiem nici a doua lună, nici a treia, nici a patra. Vă întreb, dacă nu ne apropiem de trupul și sângele Domnului, de unde viață, dragii mei? Pentru că aminteam că viața este doar prin trupul și sângele Domnului. Slăvit și binecuvântat să fie numele Domnului. La un moment dat, Domnul vorbea ucenicilor. Fiți atenți, ucenicilor, dragii mei. Nu altor oameni, nu oamenilor de rând, ci vorbea ucenicilor și spunea așa, Ioan capitolul 6, versetul 66.
Și spune, din clipa aceea, mulți din ucenicii lui s-au întors înapoi și n-au mai umblat cu el. Oameni buni, ucenici, să vezi minunile lucrate, făcute de mâna lui Dumnezeu, să vezi învieri din morți, să te numești ucenicul lui Hristos și să nu-L înțelegi, e dureros. Este greu să ne rezumăm doar la ceea ce privește ochiul, să ne bucurăm doar de ceea ce este frumos, de ceea ce este bine, dar să vedem din ce pricină. Pentru că unii oameni au cârtit când au auzit că trupul Domnului este cu adevărat o hrană și sângele Lui cu adevărat o băutură. Și a spus, este prea de tot. Ce am ajuns? Să mâncăm trupul Lui și să bem sângele Lui? Și din pricina aceasta, unii din ucenici au plecat. La care Domnul Iisus Hristos și-a întors privirea spre ucenicii adevărați care au rămas cu El și a spus, voi nu plecați? Voi nu vă duceți? Se ridică Petru și spune, Doamne, unde să mergem? Unde să ne ducem? Căci la Tine sunt cuvintele vieții veșnice. Slăvit să fie Domnul! Lăudați să fie numele Domnului! Am înțeles cu toții, cu cei din față de aici și toată adunarea am înțeles că la Domnul este cuvintele vieții. Slăvit să fie numele Domnului! Noi nu-L vom părăsi! Indiferent de circunstanțe, indiferent de necaz, noi nu-L vom părăsi! Vom rămâne alături de El! Pentru că și El a rămas alături de noi! Slăvit și binecuvântat să fie numele Domnului! Apoi, dragii mei, spuneam de viață! Dacă nu ne apropiem de trupul și sângele Domnului și trec lunile peste noi, la un moment dat nu mai conștientizăm nimic. Ajungem ca să cârtim împotriva Domnului. Ajungem să ne depărtăm de El. Și știți de ce spun lucrul acesta? Bazat pe cuvântul lui Dumnezeu din Luca, capitolul 24. Când oamenii cei răi au pus mâna pe Domnul Iisus Hristos, când L-au bătut, L-au răstignit și doi din ucenici plecau spre Emaus, au părăsit cetatea sfântă Ierusalimul, care reprezenta pacea, care însemna pacea. Oamenii dezamăjiți, oamenii descurajați, au plecat, au plecat ale lor, că au căutat să plece. Și la un moment dat își face apariția Domnului Iisus Hristos în mijlocul lor. Și vorbind ei pe drum, îi întreabă Domnul, ce cuvinte sunt acestea între voi? Ce vorbe sunt acestea între voi? Știți unde s-a ridicat mintea lor, oameni buni? Au spus în felul următor, tu ești singurul străin care nu știe ce s-a întâmplat zilele acestea în Ierusalim? Oameni buni, haideți ca să vă citesc, căutați dacă vreți, urmăriți-mă. Luca, capitolul 24, de la versetul 13. În aceeași zi, iată, doi ucenici se duceau la... Doamne, prin sângele Tău, Doamne, prin jertfa Ta, Doamne, Doamne, cu numele Tău, Iisuse, peste pâinea aceasta, Doamne, să o binecuvintezi, Doamne, amin. Să-i dai valoarea trupului Tău, Doamne, amin. Doamne, trupul Tău care a fost slânt, Doamne, și pus pe cruce la Golgota, Doamne, trupul Tău, Doamne, în rănile Tale, Doamne, noi putem să fim vindecați, Doamne, tămăduiți, Doamne, amin. Îți mulțumim, Doamne, credeam că I-ai dat valoarea trupului Tău, Doamne, prin credință, Doamne, punem numele Tău peste rodul vieții, Doamne, numele Doamne, să binecuvintezi și să-i dai valoarea sângelui Tău, Doamne. Doamne, numele Tău care este mai presus de orice nume, Doamne. Oricine crede în numele Tău, Doamne, poate să primească iertarea, Doamne. Eliberarea, vindecarea, salvarea, viața, în numele Domnului Hristos din Nazaret. Aleluia! Mulțumim, Doamne! Binecuvintează biserica Ta, Doamne! Moștenirea Ta, Doamne! Frații mei, surorile mele, pentru cei care sunt
părtășesc cu trupul și sângele Domnului cei care au primit pocăința, cei care cred că Iisus Hristos este Domnul, cei care au încheiat un botez în apa botezului, un legământ prin apa botezului, prin credință, vor rămâne în picioare, iar ceilalți vor ocupa locuri pe scaune. Dumnezeu să vă binecuvinteze. Cei care se împărtășesc cu cina Domnului vor rămâne în picioare. Frații vor pregăti o cântare pentru slava Domnului Iisus Hristos, în care îl face frâncerea în numele Domnului Iisus Hristos. Amin. Apărății sângele tău, viața mea ta, ai murit, eu să fiu iertat. Sângele tău m-am întrunit, sângele tău m-am curățit. Sângele tău viața mea a dat, ai murit, eu să fiu iertat. Nu uitați să dați like, să lăsați un comentariu și să distribuiți acest material video pe alte rețele sociale.
Iisus spală picioarele ucenicilor, Iisus a făcut lucrul acesta, lucrarea aceasta, a spălat picioarele ucenicilor și atunci vă aduceți aminte de cuvântul Domnului, că o să și-l citesc, Petru a început să spună, Doamne, Tu să-mi speli mie picioarele. Și atunci Domnul Iisus, dacă nu te spăl, eu nu vei avea parte deloc cu mine. Și atunci spune, Doamne, nu numai picioarele, și mâinile și capul. Lăudați să fie Domnul Iisus Hristos. Și acum, frații mei, surorile mele, dacă Iisus Hristos a făcut lucrarea aceasta, și noi să o facem prin credință. Ioan, capitolul 13, începând de la versetul 3. Iisus, fiindcă știa că de Tatăl îi dăduse toate lucrurile în mâini, că de la Dumnezeu a venit și la Dumnezeu se duce, s-a sculat de la masă, s-a dezbrăcat de hainele lui, a luat un ștergar și s-a încins cu el. Apoi a turnat apă într-un lichean și a început să spere picioarele ucenicilor și să le șteargă cu ștergarul cu care era încins. A venit deci la Simon Petru și Petru i-a zis, Doamne, Tu să-mi speli mie picioarele? Drept răspuns Iisus a zis, ce fac eu? Tu nu pricepi acum, dar vei pricepe după aceea. Petru a zis, niciodată nu-mi vei spăla picioarele. Iisus a răspuns, dacă nu te spăl eu, nu vei avea parte deloc cu mine. Doamne, i-a zis Simon Petru, nu numai picioarele, dar și mâinile și capul. Iisus i-a zis, cine s-a scăldat, n-are trebuință să spele decât picioarele ca să fie curate tot. Și voi sunteți curați, dar nu toți, că știa pe cel ce avea să-l vândă, de aceea a zis, nu sunteți toți curați. După ce le-a spălat picioarele și le-a luat hainele, a așezut iarăși la masă și le-a zis, înțelegeți voi ce v-am făcut eu? Voi mă numiți Învățătorul și Domnul și bine ziceți că sunt. Deci dacă eu, Domnul și Învățătorul vostru, v-am spălat picioarele și voi sunteți datori să vă spălați picioarele unii altora, pentru că eu v-am dat o pildă ca și voi să faceți cum am făcut eu. Adevărat, adevărat vă spun că robul nu este mai mare decât Domnul său, nici apostolul mai mare decât cel ce l-a trimis. Dacă știți aceste lucruri, ferice de voi, dacă le faceți, amin. Cu rugăciunea domnească, care a învățat Domnul Iisus ucenicii, rugăciunea Tatăl nostru, îi mulțumim Domnului pentru slujba din această seară. Amin. Amin. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră cea de toate zilele, dă-ne-o nouă astăzi și iartă-ne nouă păcatele noastre, precum iertăm și noi greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită și ne izbăvește de cel rău. Că Ta este împărăția și puterea și slava împreună cu cei mari. Frații, dacă au ceva de anunțat, vă rog să le ocupați locurile, dacă se poate o surioară să se ocupe să aducă ligheanele, înghiere peste sufletele noastre, ne-am bucurat. Ne rugăm ca Dumnezeu să lucreze în biserica noastră în continuare, amin. Să lucreze Dumnezeu să mai aducă oameni la pocăință, pentru că acesta este, de fapt, scopul întâlnirilor. Lucrarea este ca oamenii să se întoarcă la Domnul, să se împlinească numărul celor aleși și așa Domnul va veni și ne va duce acasă. Slăviți să fie Domnul! Vreau să vă întreb dacă sunteți totuși un pic atenți, în câteva momente cu ajutorul lui voi încheia și dacă are și fratele Sergiu ceva, un anunț cumva, îi dau și lui posibilitatea. Cred că ați auzit cu toții descoperirea prin Duhul Sfânt care a fost prin prorocie. Vreau să vă întreb și să nu vă genați. Credeți cu toții în lucrările Duhului Sfânt printr-o ridicare de mână. Amin. Amin. Slăviți să fie numele Domnului. Mă bucur pentru lucrul acesta și v-am întrebat pentru ca să știu cum să vorbesc cu dumneavoastră. Deci sunteți oameni credincioși și credeți în lucrările Duhului Sfânt care Domnul a lăsat în Biserica Nouă Testamentală botezată cu Duhul Sfânt. Slăviți să fie Domnul. Amin. Acum vreau să vă întreb un lucru. Ați auzit că Dumnezeu vrea să lucreze în biserica noastră, aici, în adunarea noastră, dar nu oricum, ci vrea ca să ne pocăim, vrea să ne sfințim și vrea ca să stăm în post, dacă vă aduceți aminte de lucrare. Dacă vă aduceți aminte, eu am fost foarte atent, mi-am și notat acolo pe o hârtiuță, Domnul cere post și rugăciune de la noi ca și biserică. Acum vreau să vă întreb, dacă dumneavoastră credeți în lucrările Duhului Sfânt,
Și credeți că, așa cum ați confirmat prin ridicare de mână, că Domnul a vorbit, noi nu trebuie să fim doar, așa cum spune Iacov, niște ascultători uituci, ci și împlinitori ai Cuvântului lui Dumnezeu. Nu doar să ne mulțumim la nivelul minții, să spunem, a fost frumos, ne-am bucurat și când plecăm de aici să nu împlinim Cuvântul Domnului. Deci cu toți am declarat prin ridicare de mână că, virgulă, credem în lucrarea Duhului Sfânt și că Dumnezeu ne-a vorbit, acum, ca și biserică, ca și frați, surori, cei care puteți, vă îndemn, vă motivez să stăm în post pentru lucrarea din locul acesta. Pentru lucrarea din biserica aceasta, din Croița, din cetate, să stăm în post și rugăciune ca Dumnezeu să lucreze, să vină oamenii la pocăință. Amin. Doriți lucrul acesta? Slăviți să fie numele Domnului. Atunci, eu nu știu exact când și cum vreți dumneavoastră, eu așa, dați-mi voie să cred lucrul acesta, că dumneavoastră, împreună cu mine, suntem credincioși Domnului și că suntem oamenii, în primul rând, ai rugăciunii, al postului și a citirii Bibliei, Cuvântului lui Dumnezeu, așa cum s-a predicat Evanghelia. Dar, una din zile, din săptămână, vă îndemn, vă provoc, vă rog totodată, haideți să aducem special o zi pe săptămână de post pentru biserica din loc. Care sunteți de acord? Nu vreau ca să ridicați mâna, să promiteți, nu vreau doar să vă legați cu vorba, ci cu ajutorul lui Dumnezeu, fratele Sergiu este aici, om de legătură, care vă ține cu ajutorul Domnului. Legătura cu el și raportăm în raport de că se poate ca toată adunarea, toată biserica să stăm într-o zi pe săptămână cu toții, ar fi bine. Dacă nu, măcar o familie, două în zile diferite. Dar o zi pe săptămână vă îndemn și vă rog să aducem pentru lucrarea din locul acesta. Sunteți de acord cu lucrul acesta? Slăviți să fie numele Domnului. Acum nu aș vrea ca să intru în detalii în lucrarea aceasta, dar cu ajutorul lui Dumnezeu ar fi bine, fratele Sergiu, pentru că cred că aveți numărul lui de telefon și el are numărul dumneavoastră, vă sunați, vă contactați, face fratele o listă și apoi el îmi trimite și mie pe WhatsApp cu persoanele care stau, spre exemplu, de luni sau de marți. Când vreți dumneavoastră să vă alegeți o zi și dacă se poate o familie, două, pe zi, în săptămâna respectivă, în ziua aceea, sau dacă nu toată biserica, cum decideți dumneavoastră? Dar cu ajutorul Domnului, haideți ca să credem lucrarea Duhului Sfânt. Dacă Duhul Sfânt al lui Dumnezeu ne-a vorbit că Domnul va lucra în biserica aceasta și că Dumnezeu vrea ca să ridice biserica și să înmulțească biserica, noi credem. Dar trebuie să ne facem și noi parte. Amin? Amin, amin. Slăviți să fie numele Domnului. Aceasta am avut pe inimă, ca cheiere. Vă mulțumesc încă o dată în numele Domnului Iisus pentru toți cei care ați participat, poate și frați din alte părți, din alte biserici, ați luat parte cu noi la bucurie. Dumnezeu să vă răsplătească și să vă binecuvinteze. Amin. Și vă motivez să ne rugăm pentru biserica și pentru lucrarea din loc. Amin. Amin. Aș vrea și eu să vă mulțumesc în numele Domnului, Domnul să vă binecuvinteze, așa cum a spus și fratele Costel, să ținem o zi de post. Noi avem un grup al bisericii, o să-l punem și cu fratele Costel, fratele Mitroc, și atunci o să cădem la un comun acord și să putem ține o zi de post în fiecare săptămână, Domnul să ne dea putere. Și cum am spus, frații noștri, să spun, familia Pătruț, cu majoritatea sunt familie Pătruț, au pregătit o bucată de pizza, prăjitură, suc. Domnul să-i binecuvinteze, Domnul să le răsplătească și Domnul să ne dea putere și să mergem prin credință că Domnul va lucra în biserica noastră și să ne dea dragoste și unitate. Amin. Amin. Domnul să ne binecuvinteze.